Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Suntem la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 29 decembrie 2025 și 4 ianuarie 2026. Avem ultima lectură pentru ultimele zile ale lui 2025. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, ca de fiecare dată, că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, aș vrea să vă spun câteva mici lucruri, așa un rezumat foarte mic, vis-a-vis de cum veți încheia acest an 2025. 2025 se pare că va aduce emoții destul de intense și e posibil chiar pe ultima 100 de metri să vină niște clarificări destul de importante, niște schimbări, niște reevaluări, poate chiar și mici recompense în cariera voastră. Relațiile sunt destul de pasionale, unde se pare că sinceritatea și comunicarea sunt esențiale. Cu atenționare mică la stres, să vă odihniți un pic mai mult. De ce? Pentru că în felul acesta, acest echilibru, da, între stres și odihnă sunt destul de vitale pentru voi în acest final de 2025. Dacă vorbim de perioada imediat următoare, începutul lui 2026, aș spune că încă din ianuarie, voi, dragilor, veți intra așa în ianuarie cu niște emoții foarte intense, cu tot felul de schimbări și emoții puternice sau chiar provocatoare, încă de la începutul anului, ca să zic așa, lucru care încet se vor mai diminua începând cu martie. Dar chiar și în februarie aș spune că va fi nevoie de multă sinceritate, de multă claritate, în special pe partea sentimentală. Așa, per general, undeva din martie pot veni schimbări în cariera voastră sau schimbări de planuri. În sfârșit, veți avea șansa să puteți să faceți și voi planuri pe termen lung. Dacă până în 2025 poate n-ați putut, martie se pare că vine cu aceste schimbări și în special pe partea asta a muncii, a carierei profesionale. Trebuie să fiți mult mai perseverenți pentru a avea rezultate. Iar prima jumătate a lui 2026 este plină de intensități emoționale, de transformări profunde, mai ales în plan personal. Iar dacă vorbim de cariera voastră, schimbările, reconfigurările de strategie vă pot aduce succes, dar, așa cum am mai spus, trebuie să vă păstrați perseverența, să fiți insistenți. Pe partea asta a dragostei, a relațiilor, relațiile sunt destul de pasionale, pot apărea tensiuni. De ce? Pentru că trecutul tinde să se întoarcă și atunci sinceritatea, într-adevăr, este, aș putea să spun, vitală, dacă vorbim de dragoste. Dar, deocamdată, decât atât, pe scurt, așa cum v-am spus, haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în această săptămână dintre ani, perioada 29 decembrie 2025 și 4 ianuarie 2026. Să vedem. Sper să am timp
problema asta cu gâtul, răceala pe care am avut-o m-a întârziat foarte mult pentru că aveam în plan să fac o grămadă de lecturi. Nu știu dacă voi mai apuca, voi încerca pe cât posibil să fac lecturile generale așa pentru întregul an 2026, dar rămâne de văzut. Rămâne de văzut că sarmalele nu se fac singure, mâncărica nu se face singură, prăjiturele tampoco, așa că o să văd în limita timpului disponibil. Bun, haideți să vedem situația voastră actuală. Sunteți cu un paș de monede. Poate că unii dintre voi chiar aveți un ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar în acest moment se pare că sunteți într-o perioadă în care vreți să acționați, dar nu o veți face decât după ce veți obține anumite informații necesare vis-a-vis de o anumită problemă sau o anumită situație în care voi vă aflați. Se pare că se preconizează un nou început din punct de vedere profesional. Chiar în acest moment, pentru unii dintre voi, cumva sunteți pe punctul sau sunteți într-o perioadă în care vreți să vă faceți un plan și un plan bine stabilit. Numai dacă e nevoie să faceți un curs, sunteți hotărâți să-l faceți. Dacă e nevoie să faceți vreo școală, cum să spun eu, să vă reprofilați pe ceva, sunteți hotărâți să o faceți. De asemenea, aș spune că pe partea asta banilor, eu aș spune că unii dintre voi se pot gândi să renunțe la un job. Nu este un moment extraordinar să faceți acest lucru. Bine ar fi de moment să lăsați lucrurile așa. Să nu vă grăbiți, pentru că sursa asta de bănuți de moment este bună. Pe partea asta a relațiilor, e posibil ca la unii dintre voi, în relația voastră, să fie intrat așa un pic de monotonie. Trebuie să vă spun că atâta timp cât există iubire, puteți să dați voi un impuls real relației și în felul ăsta să o ridicați de acolo de unde a căzut. Adică e ca și cum ai spune, hai să retrăim acel început, dar într-un alt fel. Adaptat, ca să zicem, la vremurile care le trăim acum. Așa că nu e nimic pierdut. Iar cei singurei aș spune că e posibil să fi cunoscut pe cineva, poate ori mai tânăr ca voi, ori cineva care dispune de bănuți, dar care de moment cel puțin, nu prea este implicat așa emoțional. Lucru care se poate să se fi întâmplat sau să se întâmple ori la locul de muncă, ori să aibă într-un fel sau altul legătură cu ceea ce faceți voi, ceea ce vă preocupă pe voi în acest moment. Acum, ce provocări ați avut? Ce provocări ați avut de-a lungul lui 2025? Dragilor, cu acest 6 de monede, probabil că ați încercat în permanență să mențineți un echilibru între ceea ce voi ați dat și ceea ce voi ați primit. Eu aș spune că unii dintre voi au reușit de-a lungul lui 2025 să găsească soluții, cum să spun eu, vis-a-vis de anumite probleme, anumite provocări care au venit în viața voastră și ați realizat că chiar dacă este bine să dăruiești, este bine să ajuți, este bine să fii acolo pentru celălalt. Dar în același timp, eu cred că provocarea voastră cea mai mare a fost aceea că nu e bine să-ți faci un obicei din asta. De multe ori tot ceea ce este, eu am mai repetat-o și susțin acest lucru și îl spun chiar și copiilor mei, orice lucru care depășește un anumit echilibru nu va mai fi benefic. De ce? Pentru că este bine să-i ajuți pe ceilalți, este bine să fii acolo pentru ceilalți, dar la un moment dat toți ceilalți vor percepe acest gest al vostru ca pe ceva obligatoriu și nu ca pe ceva benevol.
Îl vor percepe ca și cum voi ați fi obligați să fiți acolo, voi ați fi obligați să faceți cu tare lucru și nu îl vor percepe că este propria voastră voință, iar voi faceți acest lucru pentru că asta vă doriți și atunci se pierde din calitatea gestului în sine. Și pentru voi, într-adevăr, a fost o provocare pentru că, probabil, de-a lungul lui 2025 ați fost poate puși și în ipostaza de a dărui, dar poate că ați fost puși și în ipostaza de a primi. Și în momentul în care tu știi că poți să-l ajuți pe ceilalți, dar de fapt nu primești niciun ajutor din partea nimănui, atunci apare acest declic, apare acest dezechilibru. Pentru mine acest 6 de monede este o carte cu energie karmică, posibil ca unii dintre voi chiar în acest an să fi învățat, să fi reglat un pic din această karmă cu care ați venit în această viață și ce anume trebuia să rezolvați. Acum, ce ați învățat? Ați învățat că înainte de a lua orice decizie, adevărul este primordial, în primul și în primul rând. Ați învățat cu acest as de spade că atunci când inima, intuiția vă spune că ceva nu este corect, să nu luați decizii până când nu aveți acea claritate mentală că ceea ce faceți voi este bine. Lecția, cred că și mai importantă, este aceea că în permanență te poți readapta. În permanență poți aborda situațiile într-un nou stil, într-o nouă manieră de a vedea lucrurile. Că de fiecare dată o poți lua de la capăt. Lecția pe care eu aș spune, pe care unii dintre voi ați învățat-o, este aceea că de multe ori, în orice domeniu al vieții, fie el de muncă, de bani, de relații, de sentimente, există mereu două tăișuri. Că sunt situații în care, pentru a te proteja pe tine, îi poți afecta pe alții. Dar atunci contează foarte mult care sunt prioritățile tale. Că de multe ori poate faci un bine cuiva și ești interpretat greșit, poate de către alții sau de către chiar acea persoană. Astea sunt lecții și că nu poți mulțumi pe toată lumea. Lecții importante. Ce ar trebui să lăsați în urmă? Ar trebui să lăsați în urmă apatia și să nu mai lăsați să vă afecteze lucrurile care nu se mișcă în viața voastră, care rămân statice, care nu vă aduc nimic nou și nu vă ajută să evoluați. Ar trebui să lăsați în urmă stagnarea asta, monotonia care de multe ori v-a făcut să bateți pasul pe loc. Să încercați ca acele răni emoționale pe care poate le țineți în interiorul vostru să le găsiți odată pentru totdeauna o rezolvare. Trebuie să vă spun că 2026 pentru voi va fi un an provocator, pentru că dacă a rămas ceva nerezolvat și nu l-ați rezolvat în 2025 din trecutul vostru, e ca și cum universul ar da din clopoțel așa și ar spune: vezi că astea nu le-ai rezolvat când a trebuit, e ultima ta șansă să le rezolvi acum, într-un an cu număr 1, cu energie 1. Așa că e posibil să apară de-a lungul lui 2026 că sunt relații din trecut, că sunt situații din trecut pe care nu le-ai rezolvat, să-și ceară rezolvarea. Și atunci ce trebuie să lași în urmă, nu mai, implică-te și nu lăsa ca monotonia, ca starea asta de indiferență să te împiedice să avansezi. Mergem mai departe. Ce vine în noul an? Un 8 de cupe. Dragilor, în noul an pentru voi, poate chiar din primele zile,
va fi acea hotărâre, domne, știi care e problema? Eu nu mai las în urmă tot ceea ce mă nemulțumește, ceea ce nu este un lucru rău până la urmă. De ce? Pentru că vei încerca să te îndepărtezi de tot ceea ce simți tu, din punct de vedere mai ales emoțional, simți că nu-ți mai face bine. Mulți dintre voi probabil că își vor da seama că au dat prea mult sau nu au primit nimic în schimb sau prea puțin, așa că veți lua decizia poate să abandonați, dar să abandonați ceva care voi simțiți că nu vă mai folosește. Da? Așa că unii dintre voi chiar pot lua decizia, nu știu, poate nu chiar din primele zile, posibil, dar cel puțin în ianuarie decizia de a termina poate o relație sau indiferent cât timp durează aceasta. Acum trebuie să vă mai dau ceva. Așa, într-o mică paranteză, anul 2026 să știți că nu va fi un an al divorțurilor. Dar, desigur, ele vor exista, dar nu în așa măsură în care au existat în 2025. Da, pentru că fiind un an cu energie 1, energia lui este de a începe ceva nou. Dar, acum, întorcându-mă la voi, voi veți lăsa ceea ce vă face rău sau considerați că nu se mai merită să mai investiți sentimente, să mai investiți emoții sau efort sau timp. Sfatul cărților este un 10 de cupe, ce frumos! E, uitați, aici ne cântă un colin, probabil. Acesta este o adaptare pentru anotimpul iarna al tarotului Rider-Waite, așa că este foarte interesant. Sfatul cărților spune în felul următor, că anul 2026 pentru voi, în primul și în primul rând, vine cu o relație mult mai bună vis-a-vis de propria voastră familie. Se pare că relația pe care unii dintre voi o aveți acum are potențial de lungă durată. Pentru unii dintre voi se poate finaliza într-o căsătorie, dacă ea nu s-a efectuat până acum, sau pur și simplu într-un final fericit. E posibil ca și cei singuri să aibă parte în 2026 de o relație foarte importantă pentru voi, cu aceleași valori ca și voi și în mare, așa aș spune că drumul vostru în acest 2026 poate fi unul foarte stabil, cu precizarea, așa cum am mai spus, că sunt lucruri care posibil să mai reapară din trecut și să vă cam tulbure așa. Dar depinde de voi cât de bine le veți rezolva. Haideți să vedem ce mesaj divin și ce pasăre vi-l aduce, dragilor din Scorpion. Ei, și avem o ciocănitoare nordică chiar. Cu ce mesaj vine această ciocănitoare nordică? Spune așa: noul ritm care vine în viața ta, ești încurajat să ai încredere și să te adaptezi. Asta ce înseamnă? Că lucrurile se vor accelera un pic. În acest început de 2026 vor trece la un alt nivel, la un alt ritm, ceea ce până acum s-a mișcat destul de lent, cumva se va accelera, așa că cumva universul, divinitatea încearcă să-ți spună nu-ți pierde curajul și încearcă să ții pasul. Mergem mai departe, haideți să vedem și ce mesaj inspirațional avem și din partea cui. Avem un autor necunoscut, dar avem o, cred că gențiană, trompeta gențiană probabil, spune așa: putere și vindecare. Pentru a lua ceea ce iubești, prima dată trebuie să ai răbdare cu ceea ce deja deții. Oh, foarte interesant. Într-adevăr, are un autor necunoscut, ideea care este că pentru a avea ceea ce ție îți place, ceea ce tu iubești, prima dată trebuie să ai răbdare cu ceea ce ai, ceea ce deții în acest moment. Să nu te grăbești, să mai întâi
Poate că trebuie să studiezi problema, situația, persoana respectivă în amănunt, să ai răbdare să vezi dacă există potențial sau nu, iar după aia cumva să poți să iei decizie. De fapt, mai pe simplu așa, nu te grăbi, e posibil să ai lângă tine poate un diamant neșlefuit și până a căuta în altă parte, șlefuiește puțin câte puțin pentru a descoperi de fapt dacă într-adevăr ceea ce ai lângă tine sau situația în care tu te afli în acest moment este sau nu bună pentru tine. Și ideea asta de putere și vindecare capătă oarecum sens. De ce? Pentru că asta, de fapt, pe tine îți va da și mai multă putere de înțelegere, dar în același timp te va ajuta să te și vindeci. Pentru că dacă tu, în momentul de față, ai ceva, dar acel ceva, cum să spun eu, ideea acestei fraze este aceea că este mai degrabă o lecție despre timp, despre încredere, despre acceptare și eu aș mai traduce-o așa mai pe simplu: dacă nu poți iubi și respecta drumul, înseamnă că nu ești încă pregătită pentru destinație. Este, cum am mai spus, este o lecție despre timp, despre acceptare, despre încredere, aceste trei lucruri pe care viața le cere înainte de a oferi ceea ce contează cu adevărat. Așa că, cum bine vedem, sunt lucruri noi care vin, ritmuri noi care vin în viața voastră, cu care începeți acest nou an 2026, în care voi nu trebuie să vă pierdeți curajul și trebuie să aveți încredere, să vă adaptați și să țineți pasul cu vremurile, ca să zic așa. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă doresc o trecere între ani cât mai frumoasă, cât mai plină de energie pozitivă, să fiți alături de cei dragi vouă, să aveți masa plină, să aveți acea stare care să vă dea speranță, să mergeți înainte, să aveți parte de lucruri frumoase la cumpăna dintre ani și să începeți 2026 într-o energie cât mai pozitivă, cât mai puternică, cât mai constructivă și cât mai plină de iubire. Așa că, dragilor, la mulți ani pentru 2026, tot ceea ce voi vă doriți, toate visele voastre să se materializeze, să aveți curaj să înfruntați tot ceea ce va să vină în viețile voastre. Și din partea mea, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți, dragilor, și în 2026. Numai bine, până la următoarea lectură.